va fi până când vor elucida cazul. Cu voia lor sau fără voia lor. Și vă spun că știu ce vă spun. Deja sunt, toți mă țin sub observație și îmi cunosc forța și puterea. Dacă cu Liana mea s-a întâmplat ce s-a întâmplat, este că m-a afectat. Suntem în fața a 3 evenimente într-unul singur, să spun așa. Ce mesaj v-ați propus să trimiteți prin aceste evenimente? Prin aceste evenimente mi-am propus următoarele mesaje să le transmit. Acela de a mulțumi tuturor etnicilor macedoneni care s-au ocupat și au promovat etnia macedoneană, au sprijinit-o și au fost devotați aceste etnii. Recunoscând aceste lucruri, aș vrea să fiu un exemplu pentru toată lumea, nu numai pentru România, recunoscând valorile celorlalți din jurul tău, recunoști valoarea ta însăși. Și mai mult decât atât, recunoști unirea între oameni, armonia dintre oameni, dragostea și iubirea. Dacă la nivel terestru toate lucrurile astea s-ar întâmpla, ne ținând cont că unul este știu eu ce, altul nu știu ce, omul este om, simplu om. Când ai spus este om, ai spus totul. Valoarea lui este doar prin educație, prin cultură și aceasta se poate obține cu ajutorul celor din jur. Dacă îi sprijină, dacă astăzi a greșit, fiecare dintre noi are obligația să spună celuilalt dacă a greșit. Și de ce a greșit, de unde a pornit greșeala, pentru a se putea îndrepta. Dacă nu îi se spune, nu este avertizat, nu este oprit de a face astfel de greșeli, înseamnă că dorești să continue și să persevereze în ceea ce face. Dar tu, ca om, dacă nu-l oprești, nu realizezi că îl lași să continue și te afectează însă și pe tine greșeala lui. Pentru că vrând nevrând, noi nu putem să trăim de unii singuri. Noi trăim toți la oaltă, trăim împreună. Și toate acestea m-au dus cu gândul, aceste omagieri pe care le facem, să fie un exemplu pentru toată lumea, nu numai pentru minorități, pentru întreaga planetă, până la urmă să-și recunoască valorile, nu numai atunci când au nevoie de ele. Sau, mă rog, că le-a făcut un beneficiu sau știu eu ce. Nu, valorile pentru fiecare om e valoros în felul lui. Expoziția de pictură care este inaugurată astăzi are o semnificație aparte pentru cultura macedoneană? Expoziția de pictură care aparține Gianinei Virginica Preșbeanu, de etnie macedoneană, da, are, pentru că această fată, artist plastic, această femeie, acum cum să o mai numesc, că nu mai e printre noi, eu am avut o legătură spirituală cu ea de când era pe pământ, ne înțelegeam foarte bine. Când discutam pentru să creăm o nouă lucrare, eram pe aceeași lungime de undă. Ea înțelegea tot ceea ce vreau. Întotdeauna a realizat așa cum i-am cerut și după gustul meu. O mare artistă, un mare om de omenie, a fost Gianina Preșbeanu. Am ajutat-o și am sprijinit-o cât am putut și am iubit-o ca pe o fiică. O să tragem separat niște toate imaginea. Da? Da? Dar aș vrea când să tragem simeza când e lumea aici. Da, am înțeles, eu am înțeles. Deci, bucuria mea e ca oameni. Eu acum am fost invitată la un congres. Faceți așa. Poate. Un eveniment amplu la Craiova astăzi. Ce înseamnă din punct de vedere organizatoric? Poate, bine ați venit la nou sediu al Asociației Macedonenilor din România, la Craiova. În ultimele 2 săptămâni am depus un foarte mare efort pentru a face această organizare de întreaga muncă și coordonare s-a ocupat președinta Asociației Macedonenilor din România, care, doamna Constantina, în interesul care o spunem, de la toate activitățile. Organizarea a presupus deschiderea sediului, curățenie, amplasarea mobilei,
partea culturală am organizat această expoziție de desene a unei membre, Gianina Preșdeanu, care, din păcate, nu mai este pentru noi, printre noi. Oriunde la noi? Nu, nu era. Nu credeți că va influența comunitatea macedonană? Expoziția se dorește a fi un mod atractiv de petrecere a timpului liber și un mod de a-i invita pentru lucruri frumoase, în primul rând, în cadrul sediului nostru de aici, de la Craiova, și reprezintă totodată un mod prin care noi ne aducem un omagiu membrilor care și-au adus un aport important în cadrul asociației și care, așa cum am mai spus, nu mai sunt printre noi. Aș număra aici pe deputatul Iana Dumitrescu, doamna Irimia, stop, Luminița. Am oprit, da? Ia, stop, reluăm. Păi nu mai știu de ani și să-i spun numele corect. Ana Luminița. O să o luăm la cap, o să mai face întrebări și am luat pe altă întrebare. Nu, dar aș vrea să-i număr. Exact, vă ridic la fiecare fără rugări. Se poate, eh? Da. Ce personalități vor fi premiate astăzi, vor fi comemorate, am înțeles? Deputatul Iana Dumitrescu, datorită căruia... Astăzi comemorăm, ca să pot să mă fără întrebarea este asta. Ok. Ce personalități vor fi comemorate astăzi? În cadrul Asociației Macedonenilor din România, astăzi comemorăm deputatul Iana Dumitrescu, care și-a adus cel mai important aport în cadrul asociației, practic este unul dintre fondatorii asociației și cel care a muncit cel mai mult la organizarea Asociației Macedonenilor, doamna Irimia Ana Luminița, care a avut un aport foarte important în aducerea de membri AMR. S-a ocupat de multe acțiuni în cadrul Comunei Murzicuța, de ansamblu muzical, a interpretat numeroase cântece pe care noi le-am și pus pe CD-uri. Pe domnul, de asemenea, pe domnul Gheorghe Ioancea, care la fel și-a adus aportul în cadrul Asociației Macedonenilor din România. Și, nu în ultimul rând, Preșdeanu Gianina, ale cărei desene sunt astăzi expuse în sediul asociației. De astăzi, asupra minorității macedonene. Astăzi, Asociația Macedonenilor din România organizează două evenimente de importanță foarte mare pentru comunitatea etnicilor macedoneni și anume, mă refer la sesiunea de acordare a ordinului de membru de onoare a celor etnici macedoneni care, prin activitatea lor de viață, s-au dedicat promovării spiritului macedonean, culturii, tradiției și limbii materne. Cel de-al doilea eveniment semnifică inaugurarea expoziției de pictură artă plastică a Gianinei Veșnica Preșdeanu. Deci înțeleg că n-am nicio șansă la directorul de opiniune. Lidia, veniți toți trei. Lidia, te rog. Iaia, Stubu. Așa și dumneavoastră. Așa trebuie.
Bună ziua, Doamne! Am să încep prin a saluta în primul rând conducerea Asociației Macedonilor din România, în semn de recunoștință, apreciere și respect pentru inițiativa de acordare post-mortem a titlurilor de membri de onoare a acelor membri ai comunității etnicilor macedoneni, care, în activitatea lor de viață, s-au dedicat promovării spiritului macedonean, culturii, tradițiilor și limbii materne, atât în țară, cât și în întreaga lume. Oameni devotați și dragi, spirite puternice și luptătoare, etnicii macedoneni, omagiați azi, au fost și vor rămâne pentru noi un exemplu pozitiv. În continuare am să dau cuvântul doamnei președinte Constantina Dumitrescu, președintele al Asociației Macedonene din România. Bun venit, dragi aspeți! Bun venit, dragi prieteni etnici macedoneni! Ne-am adunat astăzi, în zi mare, pentru a omagia persoane mult prea dragi nouă, precum este fiica mea prea iubită, Liana Dumitrescu, pe Gianina Virginica Breșbeanu, pe Ani Luminița Irimia și pe Gheorghe Ioncea, susținători ai etniei macedonene din România,
cât și ai Asociației Macedonenilor din România. Prieteni dragi și etnici macedoneni, cuvintele în astfel de situații încărcate de durere și de tristețe sunt de prisos. Permiteți-mi să trec direct la subiect. Azi aveți posibilitatea să admirați creațiile artistei plastice Gianina Virginica Preșbeanu, cu care m-am completat cu o precizie de ceasornic în viziunile noastre artistice, eternizând pururea. Ea fiind aceea care a realizat grafica la toate cărțile de povești pentru copii și nu numai pe care le-am scris. Mereu am simțit-o aproape de mine și de etnia macedoneană. Sunt tare iubiți cei ce au plecat de lângă noi și înainte de a decena titlurile de membru de onoare, îl rog pe Părintele George Irimia să țină o slujbă pentru pomenirea acestora. Părinte, care știu că este cu inima în lacrimi pentru toți macedonenii pomeniți, dar mai ales pentru mama lui, Ani Luminița Ieremia. Vă rog, Părinte, să începem slujba. Dă mâinea. Ține-te. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Hristos a înviat din morți cu noaptea pe moarte călcând și celor din morminte viață dăruindu-le. Aleluia, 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 aleluia. Cel ce prin adâncul înțelepciunii, cu iubirea de oameni toate le divernisești, și ceea ce este de folos tuturor le dăruiești. Bunule ziditorule, căotică, Doamne, sufletelor adormiților, robilor Tăi, că spre Tine nădejdea și-a pus, spre Făcătorul și Ziditorul și Dumnezeul nostru. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe Tine, zid și liman, Te avem și rugătoare bine primită către Dumnezeu, pe care le-ai născut, născătoare de Dumnezeu înmântită, a credincioșilor mântuire. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru odihna sufletelor adormiților robilor lui Dumnezeu, Liana, Gianina Virginica, Ana, Luminița și Gheorghe, pentru ca să li se ierte lor toată greșeala cea de voie și cea fără nevoie. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu nostru să așeze sufletele lor unde drepții se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lor, de la Hristos Împăratul cel fără de moarte și Dumnezeul nostru să cerem Domnului să ne rugăm. Doamne, Doamne, miluiește!
Dumnezeul Duhurilor și a tot trupul care ai călcat moarte și pe diavol l-ai surpat și ai venit viață lumii tale. Însuși, Doamne, odihnește sufletele adormiților robilor Tăi, Iliana, Gianina, Virginica, Ana, Luminița și Gheorghe. În loc luminat, în loc de verdeață, în loc de odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinul și orice greșeală au săvârșit ei, cu cuvântul sau cu fapta sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-i. Dumnezeu să ierte. Că nu este om care să fie viu și să nu greșească, numai Tu singur ești fără de păcat. Dreptatea Ta este dreptate în veac și cuvântul Tău este adevărul, că Tu ești învierea și viața și odihna dormiților robilor Tăi, Hristoase, Dumnezeul nostru, și Ție slavă înălțăm împreună și Celui fără de început al Tău, Părinte, prea Sfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu Sfinții odihnește, Hristoase, sufletele adormiților robilor Tăi, unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, ci viață fără de sfârșit. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește! Stăpâne mult îndurate, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, care ai dat Sfinților Tăi ucenici și apostoli cheile Împărăției Cerurilor, iar după Sfântă Învierea Ta cea de-a treia zi, cu harul Tău le-ai dăruit puterea de a lega și a dezlega păcatele oamenilor, ca să fie legate și în cer câte de dânsi și pe pământ s-au legat, și tot așa să fie dezlegate și în cer câte de dânsi și pe pământ s-au dezlegat. Cel ce prin nespusa Ta iubire de oameni ai învrednicit și pe noi smeriții și nevrednici robii Tăi să fim moștenitori ai aceluiași preasfânt dar și har, ca și noi de asemenea să legăm și să dezlegăm cele ce se întâmplă în poporul Tău. Însuși, prea bunule Împărate, prin mine smeritul și nevrednicul slujitorul Tău, iartă adormiților robilor Tăi, Liana, Gianina, Virginica, Ana, Luminița și Gheorghe, orice au greșit în această viață și le iartă lor toate câte au păcătit cu cuvântul sau cu fapta sau cu gândul, dezlegându-i de legătura pusă în orice chip asupra lor, cu care ei înșiși din mânie sau din altă pricină s-au legat pe sine, sau de la arhiereu sau de la altcineva au suferit o înmecare ca aceasta, prin invidia și prin lucrarea diavolului. Binevoiește prea bună și mult îndurate ca sufletele lor să se așeze cu Sfinții care din veac au bineplăcuție, iar trupurile să se dea firii cele izidite de Tine. Că binecuvântate și în vecii vecilor. Amin. Cel ce a înviat din morți, Hristos adevăratul Dumnezeu nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, ale Sfinților, Mărinților și tuturor lăudaților apostoli, ale preacuvioșilor și de Dumnezeu purtătorilor părinților noștri, ale Sfântului și Dreptului Lazar și la patra zi înviat din morți și ale tuturor Sfinților, sufletele adormiților Săi, Liana, Gianina, Virginica, Ana, Luminița și Gheorghe, cei mutați de la noi, în corturile dreptilor să-i așeze, în sânurile lui Abraham să-i odihnească și cu drepții să-i numere, iar pe noi să ne miluiască și să ne mântuiască ca un bun și iubitor de oameni. Pentru fericită adormire veșnică odihnă, Doamne, sufletelor adormiților robilor Tăi, și pentru Doamne, veșnică pomenire, Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le, și celor, Doamne, veșnică pomenire, Hristos a înviat din morți, cu moartea pe moarte călcând, și celor din morminte viață dăruindu-le. Pomenirea lor din neam în neam și de fără, Doamne, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Rugăciunea Sfântului să punem. În continuare, vă rog menționat de ordinele de membri de onoare pentru cei patru, adică pentru
Dumitrescu, Gianina Lăcinica Preveanu, Ani Lumița Irenia și Gheorghe Ione. Pentru Diana Dumitrescu este prea puțin scris pe această hârtie cât de mult a făcut pentru etnia macedoneană din România, pentru Asociația Macedonienilor din România, pentru Republica România, Republica Macedonia și întreaga lume. A fost și este preomenească iubirea Dianei Dumitrescu pentru veșnicia vieții peste pământ. Respectul ei pentru vremile ce vin sunt bogate în iubire și iertare și tocmai de aceea Diana Dumitrescu este, a fost și va rămâne eroul nostru, eroul României, eroul Macedoniei, al Europei și al întregii lumi. Acest merit este doar dar prea mic pentru sacrificiul făcut de Diana Dumitrescu, mult prea dragă nouă tuturor. În continuare voi da citire hotărârii Consiliului de Conducere al Asociației Macedonienilor din România. Hotărâre. Acordarea titlului de membru de onoare post-mortem Dianei Dumitrescu pentru activitatea desfășurată în scopul promovării etniei macedonene din România, precum și pentru aportul său în cadrul Parlamentului României, ca deputat al etniei macedonene, în cadrul acestuia deținând următoarele funcții. Președinte al Subcomisiei pentru Spațiul Cosmic din Camera Deputaților, în cadrul Comisiei pentru Tehnologia, Informației și Comunicațiilor. 2004-2011 deputat, reprezentant al etniei macedonene în Camera Deputaților. Membru al Comisiei Juridice de Disciplină și Imunități. Membru al Comisiei pentru Tehnologia Informației și Comunicațiilor. Membru al Comisiei pentru Regulament. Membru al Comisiei Permanente a Camerei Deputaților și Senatului privind statutul deputaților și senatorilor, organizarea și funcționarea ședințelor comune ale Camerei Deputaților și Senatului. Membru al Comisiei de Validare. Membru în Comisia pentru aplicarea deciziilor CEDO în România. Președinte al Grupului Parlamentar de Prietenie cu Republica Macedonia. Membru în grupurile parlamentare de prietenie cu Regatul Unit al Marii Britanii și Irlandei de Nord, cu Republica Populară Chineză, cu Republica Socialistă Vietnam și cu Republica Argentiniană Democratică și Populară. 2009. Membru în Comisia pentru modificarea Codului Civil și Codului Penal. 2009. Secretar al Subcomisiei pentru modificarea Codului Civil și Codului de Procedură Civilă. În perioada 2007-2008, membru în delegația Parlamentului României la adunarea parlamentară a Francomaniei. Membru în Comisia pentru elaborarea legii votului uninominal, Comisia Comună a Camerei Deputaților și Senatului pentru elaborarea propunerii legislative privind alegerea Camerei Deputaților și a Senatului, a președintelui României, alegerile autorităților publice locale, finanțarea campaniilor electorale și alegerea europarlamentarilor. În perioada 2004-2006, secretar, grupul parlamentar al minorităților naționale, Camera Deputaților. În perioada 2004-2000, expert Comisia Comună a Camerei Deputaților și Senatului pentru elaborarea legilor electorale. Ca membru fondator și vicepreședinte al Asociației Macedonienilor din România, Diana Dumitrescu și-a adus contribuția prin munca și devotamentul său în cadrul organizației prin nenumăratele activități pe care le-a desfășurat. Director al Publicației Macedoneanu, director al Editurii Macedoneanu, 2000 până în 2011 membru Asociația Macedonienilor din România, 2000-2011 președinte al Organizației de Femei al Asociației Macedonienilor din România, 2000-2011 președinte al Organizației de Tineret a Asociației Macedonienilor din România. Deputat Diana Dumitrescu a promovat organizarea și desfășurarea învățământului de stat în limba maternă macedoneană la Școala Generală din Constanța. Diana Dumitrescu a promovat etnia macedoneană din România în cadrul Asociației Macedonienilor din România, precum și Republica Macedonia și Republica România în întreaga lume. În baza prevederilor statutului și actului constitutiv al organizației, prin hotărârea de Consiliu de Conducere, prin document intern numărul 228 din 7 mai 2011, hotărăște. Articolul 1. Se aprobă acordarea titlului de membru de onoare al Asociației Macedonienilor din România, post-mortem, domnișoarei Diana Dumitrescu, deputat al Asociației Macedonienilor din România, pentru merite deosebite și de excepție, pentru promovarea etniei macedonene din România și pentru promovarea Republicii Macedonia și a Republicii România în întreaga lume.
Deputat Diana Dumitrescu a făcut eforturi până la sacrificiu pentru a menține pacea în întreaga lume. În continuare voi da lectură și diplomei de neînțelegere. Asociația Macedonenilor din România conferă domnișoarei Diana Dumitrescu pentru activitatea desfășurată în scopul promovării etniei macedonene din România, pentru promovarea Republicii Macedonia și a Republicii România, precum și pentru menținerea păcii în întreaga lume. Titlul de membru de onoare al Asociației Macedonenilor din România. Îl invităm pe domnul Gheorghe Dumitrescu pentru a-i fi murată distinția. Gianina Virginica Preșbeanu a fost o persoană sensibilă, creativă și a rămas pentru mine persoana care a creat armonie în familia ei și a știut să treacă peste problemele vieții, indiferent cât de grele și dificile au fost. Gianina Virginica Preșbeanu s-a impus prin inteligență, talent, statornicie și a fost o femeie cumpătată, frumoasă, iubitoare pentru familia sa, astfel că pe unde trecea lăsa urma dumneaei să turcă mirosul armoniei și al dragostei. Iubitoare a fost Gianina Virginica Preșbeanu față de mamă, de frați, nepoți, pe care i-a ținut strâns în jurul său doar pentru a-i putea sprijini și a le simți prezența pentru a le oferi iubirea ei. A muncit pentru toți până ultima clipă a vieții, pentru fericirea familiei și pentru neamul ei macedonean, pe care l-a slujit cu mare dragoste, devotament și iubire. Gianina Virginica Preșbeanu a fost o soție devotată, mamă iubitoare și plină de afecțiune, care și-a iubit copiii fără să precupețească nici cel mai mic efort în a îngriji și a le oferi ce aveau nevoie. Pentru noi, macedonenii, Gianina Virginica Preșbeanu trăiește prin creațiile pe care ni le-a lăsat și prin eforturile pe care le-a făcut de-a lungul vieții, sprijinind etnia macedoneană din România, cât și Asociația Macedonenilor din România. Consiliul de conducere al Asociației Macedonenilor din România emite următoarea hotărâre. Acordarea titlului de membru de onoare post-mortem doamnei Gianina Virginica Preșbeanu pentru activitatea desfășurată în scopul promovării etniei macedonene din România, pentru contribuția sa în înfăptuirea actului cultural și transmiterea tradițiilor etnicilor macedoneni, precum și pentru activitatea de voluntariat depusă în vederea menținerii spiritului macedonean mereu viu, prin efortul de a aduce membri în cadrul Asociației Macedonenilor din România. Gianina Virginica Preșbeanu, în calitatea sa de artist plastic, s-a făcut cunoscut atât în România, cât și în străinătate, prin realizarea graficii la nenumărate cărți editate în cadrul editurii macedoneane, precum și prin realizarea de expoziții în cadrul Asociației Macedonenilor din România. În baza prevederilor statutului și actului constitutiv al organizației, prin hotărârea Consiliului de Conducere, prin document intern numărul 229 din 7/5/2014, hotărăște. Articolul 1. Se acordă titlul de membru de onoare al Asociației Macedonenilor din România post-mortem doamnei Gianina Virginica Preșbeanu, membru al Asociației Macedonenilor din România, pentru merite deosebite și de excepție pentru promovarea etniei macedonenilor din România. Asociația Macedonenilor din România
conferă doamnei Gianina Verginica Prejdeanu pentru activitatea desfășurată în scopul promovării etniei macedonene din România, titlul de membru de onoare al Asociației Macedonenilor din România. Invit membrii familiei pentru a le fi înmânată distinția, dar și un album de grafică în memoria doamnei Gianina. Puternica Ani, Luminița Irimia, a luptat din răsputeri pentru binele familiei ei. A iubit-o atât de mult încât nimic nu a împiedicat-o să fie alături de ea, să lupte cu toate forțele și cu toată dragostea pentru a o vedea fericită, ea fiind însetată de puterea de a face orice pentru copiii săi. Ani, Luminița Irimia a perseverat în tot ceea ce a putut să înceapă și a făcut, a promovat cultura, propagând-o cu multă pasiune. Ani, Luminița Irimia este vrednică să fie atribuit Ordinul de Merit de Onoare al Asociației Macedonenilor din România, deoarece ea a promovat etnia macedoneană a neamului ei. Consiliul de Conducere al Asociației Macedonenilor din România emite următoarea hotărâre. Acordă titlul de membru de onoare post-mortem doamnei Ana Luminița Irimia pentru activitatea desfășurată în scopul promovării etniei macedonene din România, pentru aportul său în înfăptuirea actului cultural și transmiterea tradițiilor etnicilor macedoneni, precum și pentru activitatea de voluntariat depusă în vederea menținerii spiritului macedonean mereu viu, prin efortul de a aduce membrii în cadrul Asociației Macedonenilor din România. Ana Luminița Irimia, în calitatea sa de președinte al sucursalei Urticuța al Asociației Macedonenilor din România, de interpretă de muzică tradițională macedoneană, de instructor de dansuri populare macedonene și de coordonator al unor piese de teatru și a unor momente artistice în cadrul AMR, și-a adus contribuția la activitatea cultural-artistică desfășurată în cadrul etniei macedonene din România. Ea a activat intens în vederea susținerii învățământului de stat în limba maternă macedoneană, în cadrul Școlii Generale Barbu Ionescu din Comuna Urticuța. În baza prevederilor statutului și actului constitutiv al Asociației, prin hotărârea Consiliului de Conducere, prin documentul intern numărul 230 din 7/5/2014, hotărăște. Articolul 1. Se acordă titlul de membru de onoare al Asociației Macedonenilor din România, post-mortem, doamnei Ana Luminița Irimia, membru al Asociației Macedonenilor din România, pentru merite deosebite și de excepție pentru promovarea etniei macedonene din România. Asociația Macedonenilor din România conferă doamnei Ana Luminița Irimia pentru activitatea desfășurată în scopul promovării etniei macedonene din România, titlul de membru de onoare al Asociației Macedonenilor din România. Te invităm să rămânem distinție. Gheorghe Ioncea a fost un om de cultură cu mare influență în cadrul sistemului de învățământ din Comuna Urticuța. Profesor și director și mai presus de toate a fost un mare om de omenie, dăruind
o mare parte din viața sa, societății, în care a trăit și familiei sale. Gheorghe Ioncea a fost un mare susținător al etniei macedonene pe care a promovat-o în articolele sale apărute în diverse publicații, precum și în monografia Comunei Curzicuța. Pentru noi, macedonenii, Gheorghe Ioncea a rămas susținătorul nostru netrecut. Invităm panelul. Consiliul de Conducere al Asociației Macedonenilor din România hotărâre acordarea titlului de membru de onoare post-mortem domnului Gheorghe M. Ioncea pentru activitatea desfășurată în scopul promovării etniei macedonene din România. Gheorghe M. Ioncea a contribuit prin activitatea sa de cercetare la evidențierea populației de etnici macedoneni prezentă în comuna Curzicuța și în zonele învecinate ale acesteia. În baza prevederilor statutului și actului constitutiv al organizației, prin hotărârea Consiliului de Conducere, prin document intern numărul 231 din 7/5/2014, hotărâre. Articolul 1. Se aprobă acordarea titlului de membru de onoare al Asociației Macedonenilor din România, post-mortem, domnului Gheorghe M. Ioncea, pentru merite deosebite și de excepție pentru promovarea etniei macedonene din România. Asociația Macedonenilor din România conferă domnului Gheorghe M. Ioncea pentru activitatea desfășurată în scopul promovării etniei macedonene din România, titlul de membru de onoare al Asociației Macedonenilor din România. Invităm un membru al familiei pentru a însemna distincția. În continuare, urmează un moment liniștit, susținut de 3 dintre membrele Asociației Macedonenilor din România. Invit pe Venera Popescu să lectureze atât în limba română cât și în limba macedoneană o poezie, având ca autor pe Gianina Vercinica Prejideanu, Către tine, Doamne. După care, le invit pe Ioana Stancu și Laura Ronovete să lectureze atât în limba macedoneană cât și în limba română poezia Ce este viața a autoarei Constantina Dumitrescu. Îmi plec genunchii sufletului și îmi ridic brațele către tine, Doamne, și tot trupul mi se transformă într-o pâlnie mare, prin care să pătrundă și să se scurgă toată lumina ta, până în adâncul sufletului meu murdărit și să mă curățe de toată spinarea și durerea. Predușa ta na kolena kleknuva i racete i podoba. Kon tebe, Gospode, i celo meo tole se pretvora, pogleda inka. Nis tvoja da povina i da proteče. Svetlina to celo voja, glabotko po moja ta duša, da me proščiti od seta, neščitotija i vodka. Ce este viața? Ce este viața? Ușirea de perle, perle pe care le-ai adunat cu muncă, din adunul mărilor și oceanelor și apoi ai confecționat un colier prețios? Ce este viața? Un pus cu apă pură pe care l-ai săpat și l-ai curățat cu dragoste, ca apa lui să fie cea mai bună, prețuită de toată lumea. Ce este viața? Un câmp de grâu, inundat de frumusețea și scrivirea roșie a magilor și de verdele care hrănește lumea, dându-i valoare prin prezența omului. Ce este viața?
pădurile stufoase și înalte, ce ajung până la cer să dea mâna la Dumnezeu, ca apoi să se învelească în razele soarelui, prețuind valorile divine doar de ele cunoscute? Ce este viața? Apele, mările și oceanele, sau viața este doar apă lumină celestă și o firmitură de pământ sacru care dă valoarea apei și luminii? Ce este viața? Ce este viața? Ce este viața? Cunoaștere? Ce este cunoașterea? Adevăr? Ce este adevărul? Dreptate? Ce este dreptatea? Iubire? Ce este iubirea? Sinceritatea? Ce este sinceritatea? Devotament? Ce este devotamentul? Credință? Ce este credința? Relaxarea? Ce este relaxarea? Stres? Ce este stresul? Muncă? Ce rezultate dă ea? Cinste? Ce rezultate dă cinstea? Moralitate? Ce rezultate aduce moralitatea? Devotament? Ce beneficii aduce devotamentul? Ce este viața? Un experiment al eternității astrale nevăzute, care oricând poate lua orice formă, pentru că suntem la spirit, și apă. To je život. To je život od Gerdan Viseli. Viseli so rabota sobrani, od morskih očanih jabočini, a pota Gerdan obli i napravi. To je život. U nas voda bistra, od tebe iskovan so ljubov pročiste, voda njegova najdobra da bide, od sine ceneta da bide. To je život. Žilno polje, obljano so u bagina, i sija i napulpite crveni, Dejo zeleno, koje zvetot go hrani, vrednost dobiva od čogbe čoto prisutstvo. Što je životot? Šumi gusti i visoki, do neboto da signa so Boga da širabuvat, a pota so sončevi zraci da se odvija božestveni vrednosti njeguvat. Što je životot? Voda, molinija i okeani, i životo je samo voda zvetina, nebezna i troška zveta zemlja, koja vrednost na zvetinata i voda i dava. Što je životot? Što je životot? Što je životot? Znaje, što je znajeto. Vistina, što je viznata. Pravda, što je pravdata. Ljubov, što je ljubovta. I kreznost, što je i kreznosta. Poveznost, što je poveznosta. Vera, što je verata. Relaksacija, što je relaksacija. Stres, što je stres. Rabota, kakvi rezultati ta brava. Počit, kakvi rezultati nosi počita. Moral, kakvi rezultati nosi moralnosta? Što je životot? Eksperiment na večinnosta zvedena nevdejna, koja moje da vide sekva forma, videki sme samo duh, svetlina i voda. În continuare o invit pe Oana Manolescu, deputatul Oana Manolescu, prietena mea de viață, cea neamului macedonean, chiar dacă ea este etnic albanez, între noi există numai o frăție. Dragii mei, după câte s-au spus aici, ceea ce am pregătit pentru voi este mult mai larg și să-mi permit să extrapolez această activitate. Stimate doamnă președinte Constantina Dumnezescu, stimate domnule deputat și coleg Ionel Stancu, dragii noștri prieteni macedoneni, deoarece strămoșii mei albanezi de pe teritoriul Macedoniei au venit. Mulți stimați oaspeți, organizațiile minorităților naționale au ca obiectiv principal reprezentarea oficială a intereselor etniei, dar și păstrarea, ocrotirea și promovarea identității etnice pe plan social și cultural. Macedonenii României au dovedit-o și o dovedesc în plin. Sunt spirite puternice, de neînlăturat de către necazuri, tristeți, chiar tragedii. Spirite puternice și suflete mari, macedonenii adunați în jurul Asociației Macedonenilor din România au contribuit de-a lungul anilor la acest obiectiv, căci activitatea lor tenace le atesta identitate. Asociația membrilor din România are membri pe care o cunosc de 14 ani. Are membri care fac parte din toate clasele sociale, dar ei au în comun, în muncă, entuziasmul și talentul artistic nativ al poporului lor,
frumusețea cântecelor, dansurilor și costumelor, dragostea de cultură, o cultură străveche precum munții patriei lor de suflet Macedonia. Inima și mintea acestei organizații, sub președintele Constantina Dumitrescu și fostul deputat Iuliana Dumitrescu. Permiteți-mi să vorbesc despre Iuliana la prezent, pentru că pentru macedonenii din Amerec, deputatul Iuliana Dumitrescu trăiește veșnic. E prezentă etern, prin ceea ce a zidit tainic în legislativ și ca vicepreședinte al organizației. E prezentă plină de lumină, în și lângă toți cei care au iubit-o cu adevărat când a fost în viață. E prezentă în orașul ei, care i-a acordat titlul de cetățean de onoare, e prezentă în memoria etniei ei și a poporului Republicii Macedonia, al cărei președinte i-a acordat cea mai înaltă distinție a țării sale, așa cum a făcut-o și președintele României. Poziția fruntașă în a-și manifesta identitatea etnică, Asociația Macedonenilor o datorează președintelui său, doamna Constantina Dumitrescu. Vorbind de cultură, domnia sa a încurajat mereu talentele tinere, a organizat și încurajat toate inițiativele frumoase cu ale căror rezultate etnia se mântește. A pictat minunat doamna Gianina Virginica Prăjdeanu și multe din tablourile ei se ridică peste înțelegerea pământeană. Răspândite în multe locuri, le privim și le admirăm și în această expoziție, prin care AMR îi onorează talentul, îi onorează memoria. Și nu pot să uit personal vocea caldă a învățătoarei Ani Luminița Irimia, promotoarea tradițiilor macedonene printre copiii etniei din școala sa și coordonator al ansamblului artistic macedonean din Uzicuța. Astăzi, munca de păstrare și promovare a identității etnice a tuturor membrilor acestei organizații minoritare, indiferent de localitatea din România unde trăiesc, întreaga lor activitate o țelesc și în același timp auresc, putem spune, sigla simbol al Asociației Macedonenilor din România. Vă doresc, stimată doamnă președinte, lumină și putere, așa cum ați avut-o și până acum, deși urcați mereu nesfârșit de înalți munți de durere. Vă felicit pe dumneavoastră și pe toți macedonenii din România în numele meu personal și în numele Asociației Liga Albanezilor pentru activitate. Sunteți cu toții un exemplu de ceea ce înseamnă atât dragostea de țara, care v-a primit pe pământul ei cândva, și la cărei cultură participați nemijlocit, îmbogățind-o, cât și dragostea pentru patria mamă, Macedonia. Ea vă datorează inițierea multor legături spirituale și materiale existente în cele două țări și popoare. Vă mulțumesc! Dacă cineva mai are ceva de spus, vă invităm să vă spuneți. Dacă nu invit pe Părintele George Irimia să binecuvinteze bucatele pregătite în numele celor omagiați astăzi și pe dumneavoastră, dragi oaspeți, în memoria celor care au luptat pentru neamul nostru macedonian, vă invităm să gustați din merindele pregătite special în numele lor. Dumnezeu să primească! Deci până când Părintele oficiază slujba, puteți să admirați comoara aceasta de